Vreau să vă arăt cu ce parfum mă voi da azi de la Latafa. Este primul meu parfum care l-am luat, parfum arabesc și sunt îndrăgostit de el. Este un parfum foarte puternic și dulce. Dacă vă plac parfumurile dulci și puternici, vă recomand acest parfum. Deci eu sunt îndrăgostită de acest parfum. Îmi place la nebunii pentru că e foarte dulce și pentru vremea asta care e acum afară rece, aerul ăsta rece, este un parfum perfect. Ia uitați ce design are sticluța. Ce fain arată. Ce frumos miroase. Chiar vi-l recomand să-l luați să vedeți cum miroase. Miroase foarte frumos.